Băi, zici că băga cod în San Andreas. Am aflat de ce se numește această localitate Cezarea. Bună dimineața, am luat taxiul și mergem din nou pe Sokolov numărul, nu Sokolov, de pe Sokolov am plecat noi. Mergem pe Kaufman numărul 2. Așa vreau. Plecăm într-o nouă excursie. Da. Cu același tur operator Tur Israel. Așa. Astăzi o să vedem Cezarea și Aca, o cetate a cavalerilor de ver, și cred că și Haifa. Bun, hai să vedem ce să fie. Intrarea în Parcul Național din Cezarea, să știți că costă 39 de shekel pentru adult, iar copiii au să plătească doar 24. Sunt vreo aproape 50 de lei. Nu prea înțeleg cu opening hours. De la ce? Cum adică? Uite așa. Seara? Nu știu sincer nici eu, o să întrebăm. Nu, scrie de... Nu mai stai că se citește invers, Andrei. E de la 8 la 5. Ok. Nu știi că se citește invers. Ce amuzant. Mi-a dat și mie mai fac. Studenții au reducere 6 shekel, deci plătesc doar 33 în loc de 39. Da, puțin. Dar este o vreme superbă, astăzi este foarte cald, în sfârșit nu bate vântul. Da, deci culmea, ne așteptam să primim vreme superbă, dar ieri a fost cam frig. Va fi super. Ești pregătit? Un pic cam scump intrarea, dar să vedem ce o să... Mai avem câteva intrări de plătit astăzi. Aici a fost Teatrul Roman din Cezarea. Ce mai știți despre acest loc? Hai că ai spus mai înainte. Da, erau 2000 de locuri aici. Ok. Tot 2000 sunt. Aici era un perete. Și cam atât. Și cam este reconstruit. Așa. Intrai frumos pe aici. Avea intrare specială, nu? Nice. Uite și loja unde stăteau conducătorii, cel mai probabil. Nice. A fost un întreg orășel aici, acest port. Chiar sunt surprins de cât de mare este situl. Orașul, da, era mare. Wow, Cezarea. foarte, foarte mare. Ce am văzut la intrare acolo pe machetă. Da. Foarte mare. Se numește Cezarea, la numele Roman Cezar. Exact, în împăratului. Suntem în locul în care erau toaletele publice din Acum 2000 și ceva. acest orășel. Ghidul ne explică. And there was some more water running here in this channel below. So you came, you did whatever you needed to do, and then you had sticks like this length more or less, with sponge, just from the sea here. Natural sponge, not very hard to find. And you wet the little sponge there, you clean yourself and you left the stick there, because another slave would come, wash it and recycle it. WC-ul. Da, deci era un sistem care... Destul de modern pentru acea perioadă. Doar romanii aveau așa ceva. complicat. Deci toaletă publică. Foarte interesant. Erau sclavi, reciclau bărăței de mare. Da, era un băț cu un burete și pe ăla te ștergeai. Și aici ipodromul, cursele de căluți. Wow, impresionant, chiar e impresionant. Ceacarule. Mi s-a desfăcut calul. Am aflat de ce se numește această localitate Cezarea. Pentru că foarte multe femei alegeau să facă nască. cezariană, pentru că era foarte importantă data la care nășteau, din punct de vedere astrologic. Țineau foarte mult la treaba asta, era foarte importantă. Deci făceau cezariană. Wow. Când îți imaginezi că aici stăteau spectatorii, se uitau la curse, aveau show-urile lor, aveau propriul divertisment, te încarci cu puțină energie, amintindu-ți de cum era. Cu siguranță ați văzut în filmele istorice, precum, nu știu,
gladiatorul sau alte curse de cai, hipodromuri. Foarte fain ghidul de astăzi. Mi-a plăcut, adică nu că mi-a plăcut, îmi place mult mai mult decât cel de ieri. Tocmai am fost în hipodrom, iar acum suntem aici. Ești navigator, ai o navă, ai încărcătură în ea și ajungi în portul din Cezarea. Ce faci prima dată? Ți-ai pus întrebarea asta? Ei bine, prima dată te duci în inima Cezareei, acolo unde se afla templul zeilor, și mulțumești că ai ajuns cu bine, că n-ai fost vânat, piratat, că nu ai fost atacat de către pirați, și depui o jertfă. După care, na, îți refaci logistica, te odihnești și continui jobul, meseria de navigator. Ieșim din Cezarea prin poarta Cruciaților și este estimat că aici, în această cetate, ar fi trăit peste 10.000 de persoane. Următoarea oprire este la mănăstirea Stella Maris. De ce? Pentru că este foarte aproape de mare, iar în interior cupola este, o să vedeți imediat, o să fie în formă de stea. Se spune că aici a trăit profetul Ilie, da? Într-o grotă timp de 40 de zile. Uitați cât de frumoasă este sus. Cam acesta trebuie să fie pe astăzi itinerariul. La 7:15 ne-a preluat din Tel Aviv, a urmat turul în Cezarea de la 8:30. Trebuia să ajungem în Aco, dar am făcut un mic switch, am venit mai întâi în Haifa, acum este undeva la 12 fără un sfert. Cred că urmează să mergem în Aco, la orașul Cruciaților, patrimoniu UNESCO, și ne întoarcem acasă. Foarte fain ghidul de astăzi, chiar îmi place, e plin de informații. Poate supra-saturat de informații. Poate prea multă informație, nu? Parcă era bine să mai și rezumi. Sintetizate. Parcă prea multe detalii. Adică, nu știu, lumea în care are răbdare. Nu știu cum se face, că mereu noi suntem ultimii care se urcă în autocar. Sper să nu ne considere the bad guys, domnul ghid. Încă are răbdare, dar dacă oferă destul de multe detalii, nu-i așa, Bordi? Da, care bine că în fiecare zi avem alt ghid și... Da, bine că nu... Da, clar, e bine. E bună, diversitatea e bună. Suntem undeva destul de departe de Tel Aviv, în Haifa. Yeah! Sorry? Cât costă intrarea la muzeu? 49 de shekel. Și să știți că biletul, nu cred că o să avem tot ce să... Nu cred că o să avem timp să vizităm tot, dar sunt mai multe obiective pe lângă Sala Cavalerilor. Steagul Cruciaților, acesta este al Regatului Ierusalim. Imaginați-vă că aici cavalerii stăteau, socializau și mâncau. Avem acum un cavaler care vine, nu? Uite-l. Deci piperul costa $1 în China, iar în piețele din Roma, din Europa sau Roma, Franța, da, $1000. Și spunea că diferența de preț este de adus de acolo, din China, până în zona asta. Aici era transportat, redistribuit, transportat prin deșert cu cămila, după aia mai departe pe un port și din port în... Pentru că se producea doar în China la acel moment. Da, atunci se producea numai în China. Foarte interesant. Mi-a plăcut ghidul nostru. Mi-a plăcut mult.
Ne-am tot pus întrebarea vizitând mai multe situri arheologice. Cum au fost? De ce au fost astupate? Cum au fost Acoperite. ascunse, acoperite? E bine, există o... Orașe vechi. Spunea că atunci când a Există o fost... explicație, da. Ne-a spus ghidul, l-am întrebat și ne-a spus că atunci când un oraș este distrus, cumva toate clădirile cad cumva în centru și apoi prin procesul de stratificare, care nu se întâmplă într-un an, doi, ci se întâmplă în sute de ani, cumva tot se acopere de până de nisip și pe urmă ajung să nu se mai vadă și oamenii care vin pe acolo Construiesc altceva. peste. Da. De asta, oriunde ai căuta în toată lumea, mai ales în Europa, dacă te apuci un pic de căutat sub pământ, posibil să găsești. Oh, impresionant. Și aici. În Roma a fost foarte greu să facă metroul, dacă ți-aduce aminte. Pentru că mereu se Pentru găseau. că mereu se găsea ceva și era foarte greu unde punem state. Aici. Deci, dragilor, dacă ajungeți în Tel Aviv, nu știu, Israel, Ierusalim, stați mult mai mult, pentru că doar aici, cetatea asta și orașul întreg, Aco, al cavalerilor, să știți că poate să avea mai bine de zi. Așa, în 2 ore, noi facem ruta aia, cea mai rapidă. Cum e, Andra? Găsim un falafel la 6 șilinci? Șilinci, doamne, shekel. Un fug de rodi aș vrea. Cum e kebabul, Andrei? De pui. Este un pic foarte tip. E gumos, e uscat, e în sânge, cum e? Este foarte periculos de bun. Vedem la final plata. Oricum, n-am chef. Mănânci cu frică? Bine spus, periculos de bun. Am luat un suc de rodi, costă 20 de shekel. Nu m-am gândit că trebuie să facem closing-ul la vlog, deci este ora 6:22 și s-a terminat expediția de pe ziua de astăzi. Ghidul ne-a cerut politicul Sparșiș. Da? A fost un ghid foarte fain. Mi s-a părut un pic prea detaliat, aș fi preferat să fie puțin mai sintetizată informația și să ne ofere un pic mai mult timp liber nouă, că nu prea am avut timp liber. Sincer, eu nu știu dacă am stat jumătate de oră să zic că uite, aveți 30 de minute să faceți ceva. Îmi pare rău că nu i-am dat și feedback, dar poate o să vin un formular și o să scriu. Și da, mergem înspre Old Jaffa. Hai că am înțeles că e bine. Da. Da. Nu e verde. 1, 2, 3, da. Vă arătăm și Old Jaffa puțin, dacă mai rămâneți în vlog. Suntem pe faleza din Tel Aviv, din zona Jaffa. Și ne-am uitat la un bar și noi așa, ca oamenii, ca turiști. Un aperol era 46 Cam așa, de shekel. de shekel și o bere La cât 60 de lei înseamnă? la draft 30 de shekel. 12 euro. Nu mulțiți cu 1,3. Preț și în Europa găsești un centru, găsești preț pentru 10 euro. Da, nu zic, eu nu neg. În supermarket era 10-12 o bere, ca să vă faceți o idee. Bă, zici că băga cod în San Andreas. Ce tare! Cum te deplasezi în Tel Aviv? Ai nevoie de această cartelă pentru transport, care de fiecare dată când mergi în autobuz, dar, din păcate, noi nu am găsit unde să o cumpărăm și am întrebat la mulți locali și n-au știut să ne spună exact. Dar am găsit o altă soluție, este faptul că dacă ai instalat aplicația Movit pe telefon, Haideți să vă și arătăm. Deci aplicația Movit, aici îți activezi cardul tău cumva și dai pay Îți for faci a new, cont, nu? îți faci cont, îți activezi cardul, pay for a new ride și scanezi codul din aparatele din autobuz și poți să scanezi pentru mai mulți oameni. Să plătești chiar. Să plătești pentru mai mulți oameni pentru că în mod normal fiecare om trebuie să aibă cartela lui și cartela deja costă 5 shekel, dar așa cu aplicația poți să-i vine mai mulți oameni și da, foarte simplu. Nice. Am uitat să vă spun că dacă aveți acest card, puteți să luați și o zi nelimitată, costă 12,5
întrebare, se poate merge și în Ierusalim și în celelalte orașe din Israel? Da, și poți să mergi cu tramul, cu autobuzul, Metrou? metro... N-ai încercat? Dar nu există metro aici. Nu există metrou? Probabil că vrea să facă sau ceva de genul ăsta. Anyway, e fain că sunt două variante, deci vă orientați pe loc. Cu aplicația nu se putea, n-am găsit opțiunea aia de a merge o zi nelimitată. Deci vă trebuie acest card. Și încă o chestie, să apăsați pe stop ca să oprească, pentru că dacă nu apăsați, să știți că nu oprește în orice stație. Și gata, am plecat.